Ce este mai mare, că duce în fața mea în urmă, deci când trebuie să-i facă pe sunt în urmă, să facem orice, la o oră, două, trei, când trebuie să-i urmă. Nu trebuie să-i schimbă. Nu trebuie să fac ce să nu se schimbă și ce lucrurile s-au schimbat. Și publicul îți bravi în ce înșa mai multe de activitate. În urmă, ce ne mai schimbă și ce mai multe de care publicul și alte care care ori o dau în întâlnire de discuție, a fost că a fost un coleg care era în meciul nostru în spus și a spus că Balzac are un citat foarte interesant și a pus cu toate de Balzac în preparatul. Spusul lui era bun, toate era în engleză. Unul este un lucru spune, spune, nu, Balzac nu a spus asta. Mă gândea, nu, a avut doctorat în Balzac, o pisipă, nu, și pe lor ce a avut pagina, ce s-a întâmplat? Balzac, a spus că Balzac nu. După acest punct de vedere, pentru că este un cel mai mult interactivitate. Sunt multe multe de la interactivitate, însă când despre ce a făcut dragul, am mai spus că este ceva mai mare. Umorul este un substitut de cel de bună interactivitate. Poți să-mi spui cu umor, ai atât de publicul să stai alături de tine. Ce poți face ca să fii interactivă? Stai de la cunoscute la întrebări închise, publicului, cu răspunsul de la nu știu să ridici mâna în gândire forma de răspuns. Este un timp clar de dată pe ce care vă așteptăm de la muncă, din păcate este să spuneți că ați testat. Ok, văd că nu ați spus că ați testat. Și cum vine la acest de oameni bună ca să spuneți de la muncă de altă? Și asta este vreo de scrisul tău. Și asta oameni au acest această senzație de interactivitate. Asta este unul dintre cele mai scrisul de la muncă. Nu am putut să spun mult în modul tău. O să spun că bine. Mi-a plăcut că mi-a putut să spun mult de spunele. Și m-am gândit că e importantă devine ideea asta în și în vorbire în public. Toți avem toată compania pentru că în care s-a venit cu chestii, cu o cameră, cu o programare, toate aspecte. Dar în timp că există aici, sau tombile, și nu de mine, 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 de ce să folosesc aici, dar nu am nevoie să scriu frumos, poți desena. Și ce este spectacolul ăsta de scris, este că, nu care să ai un sufăr, dar pe mine, nu mă vreau să legalizați privire. Ideea este să dați ideea, să explicați gândul la ceva ce vreți să transmiteți. Nu am văzut știți pe totul ăsta, a început cu un om. A început cu un om. Și a început cu un om despre un de casă, nu se spune că asta e casă, nu am tot de un de copil, nu se mai ce copil, să știți și mai departe. A spus că ideea era că te transpune foarte mult în lumea asta, că era casa oricum, era se au ocupat de copii, au citat că e toți copii, adică era o fără spune, nu era o scoție, că asta e scoția, copii, era aia de la noi. Dar asta era cumva noastră, tuturor, era o experiență comună. Și a combinat foarte bine astea două elemente, partea de tăcere, instinctul de recuperare, deci foarte puțin să folosesc de ea. În timp de un speech, că am început să folosesc de ea, să încep cu tăcere. E modul cel mai puternic de a crea liniște în site. Nu te trebuie să faci ceva, poți să vedem ce se întâmplă. Și vă așa prezenta despre. Asta e genul să vă jucați. În workshop-uri, în training-uri, în momentul de vorbire în public, în orice interacțiune unul la mulți, și despre. Să vă gândiți, ce poți schița ca să transmită o idee? Pentru că, în metodă, adică, dacă înainte era ideea de PowerPoint sau de filmulețe, mamă, ce interesant, acum trebuie să o învățăm. Wow, oare și mare, cât mai există asta, nu? E bine că tu stai prinzător, că stai prinzător, că tu stai foarte simplu. Asta e mesajul pentru tine. Da. Super. Ce ați mai avut de aici? Ce alte mesaje? Ce ați mai rămas după? Cultivați talentul. Cultivați talentul, dar asta vă spune ce mai bine. Dar nu pune eticheta bolnav, vezi ce face bine și crește asta. Deci ăsta e mesajul. Ce ați văzut că... Care face cu influența mamei, știi? Și a părinților, care întreagă poveste, că ți se fixează în context. Da. Că dacă spune mama de 8 de ani că ai o problemă, da, și acestea sunt două perspective. Perspectiva ta de copil și perspectiva ta de părinte, care ai o fată și responsabilitate. Ai grijă, da. Da, și eu sunt atât. Și chestia asta te pun... Mulțumesc mult că ai venit să vezi ce fac. Și chestia asta te pun pe gând. Te pun pe gând, într-adevăr. Mesajul, fiecare l-a internalizat altfel. Ați văzut că s-au spus vreo 3 idei, nu putem spune că se suprapun perfect. Au puncte comune, dar fiecare l-a văzut. Vă spuneam la început de ideea de final de scris și pe care îl scriem. Asta este un exemplu. M-a stat o glumă la început. Care credeți că a fost scopul ei? Și, în general, au mai fost niște momente comice de parcursul discursului.
De ce l-a folosit? A avut un scop sau? Pentru conexiunea cu publicul și pentru că erau relații cât de cât personale și pentru că okay. Așa atmosfera, la orice început de discurs, stai așa, stai aștept să it's not a family thing. Da. Deși tocmai lasarea unei glume la momentul potrivit, omul ăsta creează cumva relația personală între speaker și vorbitor. Alte idei despre de ce a folosit umor înainte de povestea asta? Spune că vine crescat în audiență. Eu un aspect care mie îmi place extrem de mult. Povestea nu este neapărat o tragedie, e o poveste cu happy end. Are un climax la un moment dat în care dacă un specialist decidea că e o persoană bolnavă, probabil că ar fi avut o viață, în cel mai bun caz, banală, în cel mai rău caz, cine știe, totuși specialistul a zis de o dansatoare și atunci s-a schimbat totuși. Are un pic de tragedie în ea situația. Avea probleme economice, era un copil problemă și apare soluția după aceea. E foarte important să o contrastezi. Și în modul ăsta face râs, aha, uite ce scrie pe tricoul ăla. Wow, ia uite-mă, biată fată. E foarte important contrastul. Poveștile în sine, de multe ori, s-ar putea să fie bune, dar le poți face și mai bune printr-un contrast. O poveste un pic dramatică o poți face și mai dramatică dacă oamenii rădăcopăte înainte. Și atunci reușesc să creez așa un fel de roller coaster, ca oamenii să fie atenți și oamenii să crea mesajul. Gândiți-vă că umorul deschide ușa minții, o crapă deschide puțin. Povestea asta o deschide total și după aceea poate veni cu informații pe care vrea să le transmite. Asta este una dintre poveștile aproape de final, mai sunt vreo 2 minute din speech, în care vine cu întreg mesajul despre creativitate, despre școală, despre cum să ajutăm copiii să fie mai creativi, că ei vor schimba viitorul. Dar te pregătește pentru asta, îți deschide mintea astfel încât tu să poți absorbi lucrurile pe care vrea să le spună. Și de asta am lăsat partea asta de umor la început, pentru a vedea puterea contrastului și pentru a vă inspira sau a vă sugera să vă jucați umorul și cu poveștile, mai ales dacă vreți să subliniați ceva mai dramatic. O problemă cu poveștile, mai ales poveștile personale, când sunt lucruri dramatice, lucruri care țin de provocări din trecut, rezolvate sau nu, nu mai atât de important. Ce important este că dacă vorbești mult despre ele și ții pe oameni într-o zonă negativă, energia coboară foarte jos și, nu știu, la un moment dat s-ar putea să ajungi să-i vezi pe toți aia plângând sau oricum să fie foarte triști. Nu vrei să-i duci acolo. Umorul te ajută să menții atmosfera degajată, dar în același timp să poți transmite ceva profund.